Noi suntem greierați voioși și cânta frumos. Noi la chitară și-mi cânta chitara sunata. Noi la chitară și-mi cânta chitara sunata. Toată vara noi cântăm ce bine ne distrăm. Toată vara noi cântăm ce bine ne distrăm. Doar furnicuța nu mai amuncește, vai de ea. Doar furnicuța nu mai amuncește, vai de ea. Cri, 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 uite acolo, furnică, vestrie de mititică, ziua întreagă ea muncese, nu știu cum să obosese. Cri, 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 de iară, soare, parcă zi de sărbătoare. Potrivit de răcoros, eu cântese nucleios. Cri, cri, cri. Ei, tu știi că mă rumpică, nu te obosi prea tare, mă te întreb și tu mai mare. Că tu de dragă furnică, prea ești. Ce folos că ești mai mare și începi iarna de mâncare? Dacă nu muncești un pic, vei rămâne de nimic. Ha, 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 tu doar vorbești. Ude aici, mă plictisești. Să lucrezi, vai, nu se face. Să muncească cu ei place. Cri, cri, cri. Suntem greierați voioși și-mi cânta frumos. Noi suntem greierați voioși și-mi cânta frumos. Noi la chitară și-mi cânta chitara sunata. Noi la chitară și-mi cânta chitara sunata. Cri, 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 cri. Noi cântăm ce bine ne distrăm. Doar furnicuța nu mai amuncește, vai de ea. Doar furnicuța nu mai amuncește, vai de ea. Cri, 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 cri. Se oprește, se gândește. Ce să facă, ce să facă? Decărarea din străini a găsit o ridică cu răbdare și o coprește pe cărare. Anche da quello che mi fate, uno me la fa questa fine me la faccio, da una donna dice le fa questa fine me la faccio. Nu pensa că se confundă cu ceilalți. Aha, ce strângătoare, tare mai muncitoare. Solii toamnei au sosit, rozele au învălbănit, păsările călătoare au zburat pe țări cu soare. Și când iarna a venit, îmi belșug mă odihnit. Ți se pare, e tot vară, uite ce frumos e afară. Nu pot, dragă, să muncesc, cu pe câmp să hoinăresc. Cri, cri, cri. Cum să fac aici? Suntem greierați voioși și-mi cânta frumos. Noi suntem greierați voioși și-mi cânta frumos. Noi la chitară și-mi cânta chitara sunata. Noi la chitară și-mi cânta chitara sunata. Cri, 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 cri. Toată vara noi cântăm ce bine ne distrăm. Toată vara noi cântăm ce bine ne distrăm. Doar furnicuța nu mai amuncește, vai de ea. Doar furnicuța nu mai amuncește, vai de ea. Cri, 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 cri. Hai mai față. Creier, deschide, dragă, să ne udă de ajutor. N-avem lemne Să tai lemne zisturată, ce-ți veni așa deodată? Nu pot, dragă, să muncesc, mai bine mă găsesc. Cri, cri, cri. Nu-i mereu vreme frumoasă, o veni iarna viroasă. Gata? Nu.
De ce nu vin mai încoace? Să confundă. Aduceți masa mai încoace. Haideți mai încoace. Nu se vede nimic, filmăm degeaba. Dar nu filmăm degeaba. Ăsta tu-i gata. Nu mă împic trage. Nu trebuie să duc un teița, mă, la un braț. Ce plăcintă minunată, ce dulceață parfumată, vine iarna când ai casă și căldură, ce-ți mai pasă? Dar pentru vara cât sunt greierele și sământ și-a văzut așa deodată pornind viscolul să bată. Nu se pomenea fărâmă, de gânganie sau de râmă și ne mai găsi nimic, că se fuga împlăticit la vecina lui Furnica. Ce păcat că gospodina e sfârșită ca Tobina, în loc să ia din cămăr și să dea pune întrebări, că așa o fi bogatul, de arnic mai vârtos cu sfatul. Cine e? Mătușică, mătușică, eu sunt draga mea Furnică. Era cu trântăre, parcă ești cam trântăre. Mor de fric și mor de foame, cri, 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 dăm ceva foame. Dar tu vara ce-ai făcut? Ce să fac? Am jucat și am cântat, cri, cri, cri. Nu ți-a plăcut să muncești și acum te umilești? O, la vara care vine să strâng și eu ca tine. Toată vara să muncesc, rană să-mi agonitesc. Ha, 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 nu vorbe mult, nu te duci de cuvânt. Lasă-mă să mă odihnesc, puțin să mă încălzesc. Cri, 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 cum am să mor, cri, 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 cer ajutor. Fie, alte gălbâni și sau alte, te poftim, să mănânci și să bei bine, să ai putere până mâine. Iar de mâine, dacă vrei, dau zăpada la o parte, fug în sat să cumpăr lapte, îți tai lemne, fac surcele, poate faci și plăcintele. Tu nimic n-ai să muncești, fac eu tot ce poruncești. Ne învoim și te primim, dar la anul care vine, nu uita și tu ca mine, că de noi să muncești, de fric și foame te prăpădești. Odala, pavule, clară, muncesc, ai tot ce-ți doresc, de nu rămâi cu burta goală, ce vai de tine? Învățați copii de aici și fiți tare ca Furnica, pe cei mari să-i ascultați, pe cei mici să-i ajutați. Ceva, în habar când e privit,
Cătă frumica cântai, și voi că furnicu tai muncitoare, dar poate voi nu știți ceva, să dea-o și cu mâncare chenuoare, creiere nu zis așa. Astă vară ce-ai păzit? Dacă nu e cu bănac, zi și noapte am cântat, pentru mine, pentru toți, Joacă acum dacă poți. dacă nu e cu bănac, zi și noapte am cântat, pentru mine, pentru toți. Joacă acum dacă poți. Bravo.